scumpăra. Dinspre lumile măririi o să mă devin și vin, cânte stelele iubirii pentru a fi frumos de plin. Bucuria mântuirii se revarsă în infinit, Iisus fie mărit. Glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, glorie, glorie, aleluia, Iisus fratele Sergio se va ruga împreună cu noi. Excelez, îi mulțumim, Doamne, pentru hrana care ne-a dat fizică, da. Și acum te rugăm să ne dai și hrana spirituală, fii cu noi cu Duhul Sfânt, Doamne, călăuzește-ne, întărește-ne, amuscă-ne și dă-ne înțelepciune în fiecare zi. În numele Lui Iisus te rugăm. Amin. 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 Cântare, da? Da, în cântare română, în rusă. În rusă, spun din...
pregătiți de concurs? Voi gătovă concursul? Nu se aude. Gătovă concursul? Da. Da? Cine adorme mai repede? Totul trei, să smiori. Îți avem un câștigător, nu? Vrei ești pobedite, Dumnezeu. Premiul va fi o cană de apă rece. Premii bude cu iubirea scalonă de la voi. Bude rău. Așa, ce față. În toată inimii. Cu hidroterapia, cum este? Se acceptă? Va fi terapie de șoc. Bun. Seminarul are titlul Confruntarea cu imposibilul. Se vor niște seminar la Zlaița. Ați avut противостояние. Да, противостояние или борьба. Конфронтация impossible. Невозможно. А самые ситуации impossible репортаж были ли у вас в книгоношестве вот такие ситуации? Невозможно. Дайте мне ситуации impossible репортаж. Принесите мне хотя бы или дайте мне пример хоть одно. Когда вы подошли к такому пункту и говорили, нет, я не могу ничего тут сделать. А вы? Ворот. У нас в Приднестровье очень сложно с литературной комплектацией. Я работаю по сей, а? И приезжали с Кишинева наши братья и попробовали в Рыбнице распространять, и они сказали, невозможно. А вы видите, что нужно отлично начать с распространяться литературу прошлого курса, если не просить. Если не просить. А люди не покупают. Просто не покупают. А ванны не покупают. Мало того, что они покупают, еще и власти не отвечают. А, да, цены мало ли упасло, а если деньги, то они не покупают. А вот только. А по моему каждый день берутся. Шипы, но я вам не знаю. Провести книги в Приднестровье очень сложно. Окей. Да, и что после нас не посидел. Да, в книге перестроиться. Я вспомнил, в Москве мы раздавали литературу, и Нататинская община... В Москве раздавали литературу, что мы надо коммунитать на Нататину. И мы все группой собрались и поехали на Красную площадь. Да, а мы одна по группе. Чем с интересом? Аппарат проверял как, но когда аппарат дошел до меня... Вы на русском говорите. На румынском говорите. Ведь аппарат приходили в каву дупан бренди, да? Да, дупан бренди, или в каву, ты тот съел, или в каву, и разум стоял аппарат. Еще раз ставили сторонку, потом опять... Лаудат, действительно, лаудат не сошли, шапой был новый. Аппарат говорит, где-то он не пришел. Dar aparatul spunea că nu o să vezi mâine. Inspector взял меня Unul din inspectori
печальный. Я говорю, я хочу внести весь. И он спрос, прям забыл ты с тобой на Евангелии. А он говорит, что ты не какой-то там шпион. Он же вас не шпион. Но я говорю, что Бог любит вас и Он хочет это. Я буду называть вещи, все говорит, а не сам сам он еще одну. Он говорит, ты свободен. Impossible. Mission impossible. Mission impossible, da. Frate, dumneavoastră ați spus cum a situație. Bravo, dacă zare, vreau. Ați văzut că o femeie cu barbă? Vă când ne poți vidi de женщину cu barbă? Da. E posibil? Da, zic că văzmoși. Da. Ра, форте, ра. Нет, я действительно видел женщину, у которой были волосы на лице, на лице, не важно. Аз дымнятся моя болезнь мультификация, я играл на карте рекордера. Ведь оценка персона, которая... Сегодня. Это личность, которую вы видите на экране, она вошла в книгу рекордов Гиннесса. И тогда я вам урмолес феномены экстремы в мире. Феномены, которые ожидают в карте рекордов. Да, я всегда наблюдаю за крайними феноменами, которые происходят сегодня в мире, и за людьми, которые попадают в нашу книжку. И сейчас вы уфемия часто с Сайбробарба. Вы знаете, что сделала эта женщина, чтобы отрасти себе бороду? Сараз де тренер пези. Она брилась 3 раза в день. И эта борода у него уже 30 сантиметров. Impossible, ну? Невозможно. Ситуация салютная карта. Как же? А, можно ли мне отдавать какую-нибудь? Ну, existe impossible. Ну, нет, существует невозможного. Шевел, как бы помаша, часто сочтется с индикционарным мясом, где было часто impossible. Я хочу, чтобы вы в это последнее время стерли с вашего словаря слово невозможно. Рой Саливан, в карте рекордов, апостол Виде Фульджер де Шаптер. Этот человек, Рой Саливан, был ударен молнией 7 раз. Я ловит, примул Фульджер, я ловит деджет, пичор. Первая молния попала в ногу. Și-a ridicat pantofii. Он поднял свои башмаки. Erau găuriți. И они были кадряны. A pierdut degetul. Он потерял мари стофала. A fost un fulger. Подумаешь, молния ударила. Peste 22 de ani, fulgerul i-a пружоїть спринченене. Через 22 года молния сожгла его грудь. După aceea, brațul drept. А потом правую руку. După aceea, părul. А потом волос. Și a stins părul cu apă. Он потушил свои волосы водой. După aceea mașina lui. А потом его машина. După aceea umărul stâng. А потом плечо левое. Și ultima dată când se ducea la pescuit. И последний раз, когда он... În timp ce pescuia, adică. Da, когда он находился на рыбалке. După aceea... Вот это он. Я не могу съесть из дома, но только с одной полицией. Он не хотел уже выйти из дома только за одним словом. Так я сказал, что сын. Да. Если на улице светило солнце и было. Шишку маму не трясали. И знаете, как он умер? Совсем не чесом. Он закончил жизнь самоубийством. Dumnezeu zice să trăiești de 7 ori. Бог говорит, 7 раз живи. Трещи, трещи. Живи, живи. И отинчи по фунчеру, да, ты нас осыпаешь. Хотя молния и ударила тебя, но ты живи. И духом пистолет, ты себе учишь. А ты пистолетом заканчиваешь это молнией. Ей посыл. Это невозможно. Арон Ралстон, выдал сочетицу карты. Арон Ралстон. Аре типа 127 де ори. Кстати, Лоран, după реклама care s-a făcut într-un video pe YouTube, am căutat și am văzut că nu mă rog. În limba engleză este. În rusă este. Este în rusă? Da, în rusă. Da? Da. Deci e o carte foarte tare. Bun. Foarte, foarte tare. 127 ce s-au văzut filmul. Este și film. Da, da. Așa pentru supărătorii mai comod, așa. Nimeni nu mai există 127 ce s-au văzut filmul. Deci se duce... Deci se duce...
în canyonul John din statul Utah. Da, ora cazurița canyone, statul Utah. Cu un rucsac pe spate, puțină mâncare, puțină apă. Da, rucsac, nimoște aptici, nimoște vădă. Și o trusă de prim ajutor. Și aptici pe care pomici. În timp ce escaladează munții, e в то время, как он побеждает все высоты этой гор, cade într-o crăpătură de stângă, stâncă unde îi se blochează mâna dreaptă. И он попадает в расщелину, и когда он падает, камень прижимает его руку к скале. De ce avem 127 de ore, tipă? Почему 127 часов? Atât a stat acolo, i se termină mâncarea, apa, să se gândească să moară. Stoica on находился вот в этом состоянии. Иногда пища să se trece, пища, вода, până când îi vine o idee. Пока к нему в голову не пришла идея. În trusa lui de prim ajutor, в аптечке, este un бричар. Он находит нож. El spune că tăia destul de prost. Но этот нож был вообще очень тупой. Și cu бричарul acela ștaie propria mână. И вот этим ножом он отрезает себя руку. Я рекомендую вам читать эту книгу. Вы так ее прочитаете, что вы не сможете ее от ней. Да, акум? Акум се дваче кутине ли акуло ши презинте экспериенция вице. Да, сейчас он возвращается с молодыми людьми на это место и делится своим опытом. Putea să spui că este imposibil, nu? И вы можете сказать, ну это же невозможно. Ce e mai ușor, să dai o carte sau să stai mâna? Как вы думаете, легче отдавать книгу или отрезать себе руку? Ce e mai ușor, să vinzi o carte sau să stai mâna? Что проще, продать книгу или отрезать себе руку? Ultimul exemplu, Frank Shalak. Frank Shalak. Este cel mai norocos ghinionist din lume. Это самый везучий человек в мире. Самый везучий неудачник. Неудачник. Ce a supraviețuit celălalt? Când un vâjuval. În 62 se află într-un tren, trenul derează, cade într-un râu, 17 oameni mor, el supraviețuiește. Deci, în 1962, poezi scoate țări, 17 oameni mor. În 63 este într-un avion, și s-a trăit în avion se prăbușește, el cade pe o vârstă de căpiță de fânt. Самолет падает, а он падает на 107. Супровецвечный. Не выживали? 66 автокару поразящие карусатиму, патрула мемориал, супровецвечный. В 66 году автобус ходит с трассы, 6 человек умирает, когда остается живым. 70 машина у меня поп. В 70-м году машина еще загорается. Не ушище связан не машина, но раньше, как машина если эксплуатирует. Но ему удается выйти из машины, прежде чем машина взрывается. 73 машина лича, но я на себя принес. В 73-м году новая машина загорается. Я кинезиаску, я бы сейчас помню. Я не знаю, китайская, американская и европейская, не знаю. Дача. Дача. Вот, вот это. Вот. 96. Eu nu am pierde controlul autovehiculului, oricum pierde control na automobilului. Și se oprește într-un vârf de copac. Și on останавливается где-то на вершине деревья. Supraviețuiește. Выживает. Bătrânul pentează moartea de 7 ori. Он обходит смерть 7 раз. Și în 2003, în 2003 году, înainte să moară joacă la loto. Прежде чем он умирает, он играет в лото. Câștigă aproape un milion de dolari la loc. Ior viigăvăi pașchi milion dolari. O, să nu puneți, sau să nu mergeți acasă să vă spun că v-am învățat să jucați la loc. Da, dar noi ne gândăm noi, nu vorbim să ne iau în ceva să-i dați la loc. Asta e unul pe glob. Asta din... Să supraviețuiască de 7 ori să vă vâjuvați 7 ori și să mai ia și bonus de viață la 1 milion de dolari. Folosit bonus la jizii, la 1 milion de dolari. Pistica. Marea Roșie. Cernă e mori. Evreii sunt în fața Mării Roșie. Nu ne-a fost atât cernă mori. În spate, cernă. Cază? Marea Roșie. Nu are spus că mori cernă? Dar nici ciornă. Cernă. Красное море, пусть будет красное. Это Черное море? А я же говорил, Черное море, это так, я не сказал Черное море, это Черное. И у нас, Саша, я не могу сказать.
Stau oamenii, luptă în apoziția pierde de tumore. Și ce spun oamenii? Își fac nevoarea. E imposibil. Невозможно. Toți spun că e imposibil. Все говорят, невозможно. Stau cu alpărtorul și spun, e imposibil. Миганоши, стоят и говорят, не возможно. Книги дорогие. La noi casele marca. У нас casele aparate. Oamenii nu mai citesc. Люди не читали. E imposibil. Невозможно. Și Dumnezeu zice lui Moise. A, Bog, băgând Moisei. Hai să spun ceva la lui. Давай tu ne-și tot apărșit și-o nauc. E imposibil. Să noi se rog. David se pregătește să se confrunte cu Goliat. Da, David se grăiește, va ipați pentru că... E îmbrăcat, frumos. Da, on adevărat красиво. Ce spun colegii, soldații? A, ce его colegii говорят? Солдаты. Ne facem de toate rușine. Mă, apăzorim, slujim. Băi, voi vedeți cine e Goliat și cine este? Dar vă vedeți tot acolo Goliat, tot... Deci Goliat, dacă sărută bine David... Da, Goliat este cihâiot, tot e văzguit. Și ce îi spune Dumnezeu lui David? Nu știu că vă zic Bog, David. Pe mine? Să nu ori, să vă spun. Odată într-o biserică am întrebat dacă a auzit Măgar să vorbească. Однажды в церкви я спросил, если члены церкви слышали, как говорит осел. Я вас слышал, когда я дома печал. И они сказали, что осел был один на битву. Здоровая церковь. И я не спрошу вас, если вы видели такого осла, что будут говорить. Сыновьяску помогает, если им после. Да, возможно, чтобы осел говорит, это невозможно. Și ne rog. Da, să bun ia sola, da, doamna scrisă. Bineînțeles, mai ales că doamnele vorbesc 30.000 de cuvinte și bărbații cam 13, cam 15. Boli tabor, женщины говорят больше 30.000 слов в минуту. 15 минуты. Pe zi. 30.000 слов в день. Dar știi de ce? Mușini 13. Dar știi de ce? Că trebuie să-ți repet cum ți-a arătat acum. Fiecare bărbat trebuie să repeze două. Потому что женщинам приходится два раза мужу повторять все. Вот почему они говорят 30 тысяч слов. Петру мерзит шумно по апа, да? Петр ходит по воде. Апа если трансформат, трансформат он в чьи калитат? В чьи превращается вода превращается в вино. И качество, какое качество? Фортуна есть калмата. Да, ураган успокаивает. Пыльные сунты мульците. Хлебы размножаются. Лаза? Думаете, лаза? От лазера нет неприятного запаха. Лепроши сунты летат. Он воскрешает. Прокаженный. Импосибилу баракуму лаза. И... невозможно только следует. Un om, un Dumnezeu care nu păcătuiește. Бог, который не грешит. Este făcut păcatul în locul meu și în locul tău. Делается грехом вместо меня. Un Dumnezeu este pus pe cruce. Бог распят на кресте. Un Dumnezeu moare, ce știi că să zici? Бог умирает. Страшно даже говорить об этом. Și ai putea să spui, e imposibil. Вы можете сказать, вот это. Ну, е посибил, что чего? Как такое может быть? Как это возможно? Что нельзя еще прежде раз сюда. И сегодня Бог говорит всем. Хотя если посетить. Да, это возможно. А фокус группа шеста посетит. Я сделал это возможно для нас. На СГ группу покажу. Скажите, пожалуйста, трудно. Мне сейчас не пали два же на урек. Вам не кажется, что это... Компаратив, куча фокус в Дмезе. Очень легко по сравнению с тем, что Бог сделал для нас. Специализация для Дмезеу есть импосибил. Специализация Бога, она невозможна. Не есть нимик, ча, че ел, са ну пати са пах. Нет ничего того, чтобы он не смог сделать. Ел, если он так и капабль. Он самый способный Бог, отец. Ведите на телевизор, сау взяли, сау... А шли, кум сам презентас, бербаци, такси. Вы, наверное, видели по телевизору и по другим каналам,
как представляются родители. Acum 30 de ani bărbatul era, da. Как минимум 30 лет назад мужчина был таким. Acum bărbații sunt niște ficoși. Da, сейчас мужчины такие. Домохозяин. Боязливые какие-то. Ретраж. Да, они как-то даже не хотят... Astăzi televiziunea nu mai prezintă tanți pricepuți. Сегодня телевидение представляет мудрых и умных отцов. Toată lumea râde de tanți. Сегодня весь мир смеется над отцами. Știți cum mă lăudam eu la școală, cu tatăl, la școală, când eram clasa 3-a, 4-a, cu tatăl? Vă знаете, как я хвалился своим отцом, когда я был в 3-4-a clasă? Брățim foarte bine. Nu eram eu bătăuș. Nu plăcea bătaia. У меня была примерная поведение. Mai luam bătaie. Și mă lăudam așa că tatăl meu poate bate pe tatăl. Я говорил, мой отец может бить твоего отца. Ați mai făcut așa ceva să spuneți. Tatăl meu poate bate pe tatăl meu. Așa. Așa se certau doi băieți. Da, tați vorbim la pățana, la mânci. Și unul zicea, tatăl meu poate bate pe tatăl. Adică zic, eu vreau, mai aveți mort pe pit făină. Celălalt a zis, mare brânză, și mama îl bate pe tatăl. Dacă după ești de mama, eu dat să. Dar sunt copii, eu am tatăl, dar tu n-ai tatăl. Tu ai tatăl, da. Da, adică tu ai evident că vreați cu mine aici, că ți-o nu așa e tatăl nostru. Nu e tacov naș atins. Tatăl nostru este atât puternic. Dar dacă este maguși. Nu există problemă pe care el nu poate să o rezolve. Nu sunt și tu uită pe problemă pe care om din smog. Nu există imposibil. De-a nivo nu e nevăzmogă. Kinciu deja a crescut. Da, Kinciu vârstă. Dar până la 3-4 ani, nu a văzut și rău e. Pentru Kinciu era super. De-a Kinciu i-a văzut super. Pentru timp ce puteam să rezolv orice lumea asta. Dar eu i-am greșit lumea problemă cu atâmpire. Eram tatăl ei. Pentru că ea e eu atât. Cum a crescut și-a dat seama că și mâinile mele sunt legate. Nu, că da, n-a părăsa, a napomni la cum ai rupi să... Cam limitări, că nu pot rezolva orice. Păi ea avea nici, nu se m-a greșit. Tu ce fel de tatăl ai? A obligat, acum nu vezi. Nu pământesc sau nu știu? Obliga... Crezi că e slab sau crezi că este puternic? Păi de-a trebuit să se îndică și să ne iepă, o tipă cum simt în mine. Am un scolcător și încep să-i cunosc destul de bine. Da, îmi iau nou ca pingănoși, ea ca cina din ușinăvare. Și cine sunt cei care vând cel mai bine? Vă znaiți că tine pingănoșii pe care duce să vă pune. Cei care se roagă cel mai mult. De că tot mori ca... Și văd în acțiuni dimineața înainte să iasă pe teren, cum se roagă și cât se roagă. Ei, că mole zăboce, se voi prinde ce mai mult hode la poli și o pradavat midie, vin că... Ei au o relație puternică cu tata. Unii este asobrie atnășenie, sine atnășenie cu oră. Și dacă alții vin și spun, măi, n-am urmă ca de nimic. Ei, necători pe hode, îi doriți să uite în timp în prada. Ăștia se întorc și îi bat toate recordurile. A, uite, vă zbrășaie, ți-ar pabit se recordul pradavat. Pentru că au relație cu tata. Pentru că unii este atnășenie să ceea ce pentru mine ca și om este imposibil, alături de Dumnezeu devine posibil. Totul de mine, ca человека, невозможно, то рядом с Богом все возможно. Ceea ce pentru Moise e imposibil, lui Dumnezeu e posibil. Totul de Moise e невозможно, для Бога возможно. Ceea ce pentru Iona este imposibil. Totul de Ioani невозможно. Dumnezeu este posibil. Для Бога возможно. Nicodim, aduceți să aminte ce zice Nicodim. Nicodim, vă pomniți ce am găvărit. E imposibil, Doamne. Cum să mă lasă? Он говорит, как родиться заново? Да это невозможно. Да, ну и Тома, получится ли? А фамилия, что он говорит? Я говорю, ну крепь, да сама чай. Он говорит, я не верю, дай я посмотрю, что это. Раз вам произведет парабола параболами. Я хочу вам представить притчу притчи. Тот теологи скажут, что есть инима Библии. Все теологи говорят, что это сердце Библии. Как Библия та инима? Вы знаете, что у Библии есть сердце? Бах, я не помню. Парабола часто есть инима Библии. Да, эта притча есть сердце. Если парабола не посигнули. Ну почти. Паша есть. Это притча невозможна. Если по ситуации не посигнули. Это невозможная ситуация. А вы мутата. Отец. Что ситуации ты не имагина. И невоображаемую ситуацию. А вы мутай копи. И двое купи. А вы мутай Билл Гейтс. У нас есть Билл Гейтс. А вы мутай Уоррен Баффет. Уоррен Баффет. А вы мутай Илон Маск.
mat, foarte bogați, foci bogate, și avem doi băieți. Și băiatul celui, nici ăsta e mai isteț, și spune, și ce tată? Eu nu mai am răbdare ca tu să mor. Eu am răbdare de zna și atât. În mine nu pot știi genie, știu. Nu am dat și că tu umirai. Nu am timp să aștept să ca tu să mor. Nu e tu vreme nici, își dat ca tu umirai. Închipiți-vă scena aceasta. Vă tot că îți dau la acest lucru. Tu scenă. Spuneți, nu e imposibil. Arați de pe ta. Nu e văzut? Nu e văzut? Dăm partea de avere care vi se cuvine. Dai mai această sestră. Câți dați sunt aici? Mâna sus, părinți, bărbați. Nu-ți faci bucura de o asemenea provocare? Tu, bă, abrazul ăsta, acum o vâză. Dacă ar veni băiatul și-aș spune, tată, apartamentul vinde, jumătatea e a meu, la revedere. Este bucă, mă, bagajul sânii, scăzau, mama, papa, pradai capilul, îi dai mine, o la vin. Te duci într-o garsonieră și gata. Da, tine pe Dios, cu dai nebun cu acest lucru. Ce ziceți? Tu nu stai. Știți ce înseamnă fenomenul selfie? Vă znaite știu ați vrea ce ați auzit de fenomenul selfie? Znaite știu ați vrea fenomenul. Spuneți-mi cum e, cum arată fenomenul selfie? Cap vântul e vizită fenomenul selfie. Faceți-mi o demonstrație. Cum arată fenomenul selfie? Dar nu știu, poate mă zic. Trebuie întâi pus niște setări, să noiască ceva, să modelează ceva, să fie mai beauty. Selfie, dar ce este selfie? Da, dar te-ai pui în setări ceva, că să fie mai... Setări ce? O să ai o selfie? Da. Nu numai. Și în setări un pic mai faci. Imediat ajungi și acolo. Fenomenul selfie este acel fenomen când vrei să-ți faci o poză tu ție singur. O poză despre noi înșine. Aia fotografia o să mii sibian. Imaginați-vă că urmă cu 2000 de ani exact și deșto, vedeți și deșto zap. Iisus Hristos vorbește despre fenomenul selfie. Gămărit o fenomenie selfie. Știți unde este în pierda fiului risipitor fenomenul selfie? Eu vă znaite de la codița spricea lui Dumnezeu fenomenul selfie? Când merge fiul risipitor la tata și îi spune, dar da, bludnii sunt idolcațiuni de la ei. Dacă nu mai vreau o poză cu tine, ia nică ce poză să vă spune la fiul ăsta. Ești din poză. Da, voi din scară. Vreau o poză să vă. Ia ca ce uscă pe fiul ăsta să. Știți că majoritatea pozelor astăzi se fac sănătă? Ei, înainte că se urmea, băi, sunt fotografii, e pe. De aceea aveți o situație imposibilă în corpul ăsta. Fără că mă uvați prin la noi și să se dăiută pe chestii. Oamenii nu ați vor poze cu voi. Pentru că știu, lumea nu e chiar să vă vor să fie singur. O lume individualistă. Voi adunia individualistă. Nu vă credeți în fotografie. Nu e dăvirea nu vă credeți în fenomenul său. Nu e dăvirea aici fenomenul său. Fotografiile vă pot minți. Fotografii mă obut acum în vreau să vă prezint o situație imposibilă, nu în corp portaj, în pastorație. Ia ca și eu predstavit mama cum e văzut în situație și pasta spun scujere. Dar e valabil și pentru corp portaj. Nu, n-a părcut de tine nu. O situație imposibilă este atunci când mulțumirea, sentimentul de mulțumire este înlocuită cu comparația. Ne văzut în situație, zăcruceai să stăm, el e tardat, că da, celălalt, neblagădărit, a prisvaiului sibie. Unde e mai verde iarba, spuneți-mi? E sravnivă, sravnivă. Eu îmi spraștă, unde travazile mie? În mine e un sosien. La vecin? Cine vine mai bine în corpul ăsta? Cto nu și prădăiut? Nici. Egal la funcție. V-ați cumpărat unii cu alții de la? Voi sravnivă le sigeatul. A s-a întrebat odată colegul, câte cărți ai văzut? De că n-ai nimic strașul în slăimul care vă ascultă. Câte cărți ai dat gratis astăzi? Ascult că arăți dau, să vă gândim. Frate Stanislav, ce salarii aveți? Și imaginați-vă la 67 de ani, dacă domnul murie. E cât stau și de este cel de seamță. Ne întâlnim cu fratele Stanislav. Nu știu ce ai frate
Sfântă, ce pensie aveți? Я спрашиваю, а братья Соловьев, какая пенсия? Чисто, если субъект ученый палпитал на пенсию, вы знаете, что у пенсионеров это самый обсуждаемый вопрос. Саш, компания пенсия. Чтобы они сравнивали пенсии друг друга. Урок сравнения это часто по позиции не только кредитора, если будете все удать. Пожалуйста, запомните вот то, что я сейчас говорю, можете все забыть. Cel mai mare blestem al societății noastre. Самый большой проклят и наше общество. Este компания. Это сарат не tot ceea ce este în jurul nostru, sunt tot ce acuzat noi, ne încurajează să ne comparăm unii cu alții. Asta, ca vă păzgeți noi, să vă mâniți drug cu drugă, să rabim noi. Comparația este o problemă colosală. Și văd, asta, să rabim noi, asta, alt drum de problemă. Cât ți-ai botezat anul? Scolte ce la vin cu trei strângă. Ce mașină ți-ai cumpărat? Am făcut automobil cu trei strângă. Câte camere are apartamentul? Ascultă cum ați făcut partidul. Unde mergeți în vacanță? A vrut cu data ei. Vine soția la mine. Că fără că mie jena. Doar imaginați-vă așa. Nu tot că vă prin stat. Uită-mă, prietenii noștri, uită pe Facebook unde s-au dus în Goceni. Că mai sunt Facebook și Boris Iușa, pe scotim cu data așa. S-au dus iau ei. S-au dus în Tenerife. A, nu e în Tenerife. Mamă, lătură. Omul, nici în Delta, domnul Limacov. Și să nu ia dar la Nicolini, să nu știți timp? La Nicolini? Vă este cunoscut? V-am dat acum. De câte ori ați fost în situația aceasta? Scolca razului acasă în stăpă situație. Petru s-a uitat la el și a zis lui Iisus, Doamne, dar pe acesta ce va fi? Petru s-a uitat la Iisus, a zis, Gospodi, asemenea, nu știu cum. Și vă aduceți aminte Iisus și a zis? Nu știu cum vreți Iisusă. Ce-ți pasă ție, da? Asta e treaba ta? Adică ești un misor, nu? E voie să ne comparăm cu cineva? Nu știu, am zis razul la Sivea Schemta. Deci cum că da. Ai adăvărit ca? Și știu răspunsul tipic al gândesc. Nu știu. E răzunariu atvier, tipicistui atvier. Să ne comparăm cu Iisus. Nu, dar nu e razul la Sivea Schemta. Eu vă dau altă comparație. Nu ia acum, v-am vrut voie, rămâne. Sora, de câți ani sunteți copătoare? Da. Scolte nebunătii de noi. Sunteți de 5 ani de noastră. Vreți să vă comparați cu cineva? Vă cateți slavă la Sivea Schemta. Eu vă rog să vă comparați cu cineva. Dacă ce știu că vă slavă la Sivea Schemta. Eu cel mai bun. Când mergeți de aici cu cameră, ea slavă la Sivea Schemta în ucinița ea. Mergeți și stați în fața lui. Stați în fața lui. Dar dacă vă primeți în plantă, cu comnătul, cu papa, stai pe exemplu. Și comparați-vă cu mine asta însăși. E sravă-mă că Sivea Schemta însă voi. Și spuneți-vă o întrebare. Și să dați și de vătros. Ce corporator a fost el atunci în 15? Captin? Încă nu știu de tot pe asta. Ce corporator a fost acum 10 ani? Da, poți? Acum 10 ani. Acum 5 ani. Iată. El. Ce? Și ce corporator a fost voi pe mine? E Captin, da. Încă nu știu de tot. Este singura comparație pe care o accept în viitor. Asta e dinsele rămâne ca toarea pe numai viitor. Să vă comparați cu voi și... Dar să vă vâți la numai Sivea să nu se vor. Ce ați fost și ce puteți să deveniți? Eu mă vâni, e cel mai mult asta. Trăiește o viață imposibilă, vă aduceți aminte. Măi, și domnul v-ați mărut în jur, după omita voi. Se mută departe de casă. Da, omul îi jai cu domnul. Ca tata să nu mai poate să întindă mâna să-l ajută. Că bără, așa cu multă pământ să-l iau cu pământ. Și după aceea începe să cheltuie bani. Ei, bă, domnul, și n-ai tragi bine. Nu e un ispravnic, un administrator, nu. Omul e ca roșie administrator. Nu începe o afacere. Omul e ca roșie de business. Nu costrește nimic. Omul ce nu strui. Ce risipește? Omul prostă tranziție. Există o perioadă de tranziție, că dai impresia că îți merge mai bine. Ca și acasă. Da, и вот есть такой переходный момент, когда тебе кажется, что у тебя лучше всего получается сейчас. Și о, e frumos în viața asta, Leon. Да. Как красиво жить на этой земле. Я сам либер. Я сам. Мы бизнес. Я фак план жизни. Строю план. Смотри себе, чья она живет. Почему шло так хорошо? Там ебать. Да. Нет ограничений отца. Нет, надо опять так обучить. У него отец был в кармане. Ну, а пока? У него не было денег. И фейкали банк себя так.
La carta, la carte de copiii, vă la baptism. Era la bani. Tatăl meu e vorbim. Erau bani ca să zic. Tatăl de ață. Și el când risipea, de fapt, risipea din tata. Dacă da, am luat tranjurile, mă pot că să la el la tata. De aceea ne merge nouă bine și când nu merită. Unde l-a dat zbogă? Păi, mă n-am în vizor. Că l-avem peste tot, peste tot l-am încătat. Dacă nu știu, adică să nu vizbire. O viață imposibilă în pastorație. E văzmoșnă a în pasă spun slujenie. Ce spun pastor? Ce spun corporator? Ce doresc în denunț? Spun așa, eu slujesc. Eu mă duc vizit, fac vizite. Ia asistian. Dau sfânta cină. Ia biruri sfânt. Da, consiliez. Da, ia consultiv. Merg la bolnav. Asistian la mine. Țin oră de tineret. Ia specialist maladiuri. Eu mă duc, fac colportaj, 8 ore. Da, ia voi să ofer cărți gratuite, îmi slujesc. Da, dar ia slujul. Henry Newman este unul de cei mai mari teologi catolici. Henry Newman, adică samul de mici catolicistic teolog. Principalul obstacol în care a iubirii de Dumnezeu единственная подножка или ограждение на пути преграда на пути любви Господа есть служение ему. Это его служение. Как это служение ему Думнезео? Служба мне! Я он обстакл в любви ему Думнезео? Подождите, как это понять? Мое служение является преградой его служения? Как такое можно? Господа чем? Я скажу вам почему. Служение са трансформат в фламан. Потому что служение превратилось, извините за слово, в любовницу. Ce poate să fie slujirea în viața ta și în viața mea? A știu nu știu bărți slujenii în fărăi din ce e o amantă? Spuneți-mi, și ce e o amantă? Tot acaia, în modul ăsta. Cine are amantă? Tot acaia. Poate din ei, tot acaia. Este ea care i-a luat locul cui? Eta Ana, pe care a dat ea la mesta noi jenă. S-ar putea ca slujirea să ia locul lui Dumnezeu? А может ли быть такое, что служение занимает место Бога? Бани Аллах Локур? Деньги заняли место. А как это? Как он сказал, я сенса? И тогда смысл. Я сам пастор. Я же пастор. Ты что, повтор? А тут не донешь. Служи. Мы служим. Ничего от служения не есть более importante. Никогда служение не должно быть важнее, чем сам Бог. После служения 8 часов в день и с вами разве к нему назад? Вы можете служить 8 часов в день, а не иметь никаких отношений к Богу. Не иметь никакой платы, но видите, там пошли к нему. Ничего не может заменить Бога Отца. Когда Христос вяжет вас, и когда Христос покажет себя, ваша жизнь. Чи не Христос? Кто такой Христос вообще? Служение и вяца наша. Служение это наша жизнь. Сам Христос и вяца. Или Христос наша жизнь. Как же пентру меня одна и есть? Для меня жить, говорит Павел. Софью Попадо. Быть недоношен. Софью Пасту. Быть Пасту. Софью Евангелист. Быть Евангелистом. Как же пентру меня одна и? Потому что для меня жить. Есть Христос. Это Христос. А и чистое сердце. Вот. Și în situație imposibilă în colportaj? E vorba de situație nevăzmogă, fi de noșit fi. Este să faci colportaj, eta dielă, ili prada vaca cu unghi, și să nu mai pe Hristos. Nu ne nimeni Hristos. E tragic. Eta tragicic. Da, ce frumos sunt. Și a fost acolo, a fost. Mă trebuie pe tine Brazilii, pe multă vârstă pe mare. Ei sunt drăguți, dar noi, nu știu, avem ceva pe ei. Da, e o ce-i Brazilii, nu? Nu a fost ce e toți. Asta este situația în care a ajuns fiul risipitor. Din vârta de situația în care a ajuns fiul risipitor. Nu trebuie să vă explic ce a simțit un evreu, că și eu cam asta, cam asta simțit. Я не хочу вам сказать и размышлять над тем, что почувствовал еврей в этой ситуации, но мы примерно похожи. Dispar toate principiile, toate granițele, toate limitările, mai jos de atât cum se poate. Da, пропадают все принципы, все преграды и больше этого просто невозможно сделать. Și spui întrebarea dacă e posibil să mergi mai departe de aici. И ты задаешь себе вопрос, можешь ты двигаться дальше с этой точки?
Această parabolă a imposibilului ne arată că există soluție pentru orice situație imposibilă. Vă dă price nevăzmoșnă, dar mai există reșelii probleme. Bă, dacă te uiți la băiatul ăsta, că e la toată de porci. Este timp să văd reșelii la maladorul ăsta, adică că ori cu carica. Ai putea să spui că ce a fost și ce a devenit e imposibil. Da, nu te poți scăza, chem un bâd, chem un stat, nu te nevăzmoșnă. Și ai putea să spui, e imposibil să se mai ridice, să se reabiliteze vreodată. И может, наверное, ты скажешь, ему невозможно подняться и восстановиться. Dar bine ați venit în școala lui Hristos. Но добро пожаловать в школу Христа. Să vedeți că totul este posibil. Чтобы увидеть, что все возможно. Băiatul acesta începe să-și aducă aminte. И этот молодой парень начинает вспоминать. Și vă văd cum să vă aduceți aminte. Я научу вас, как вы должны вспоминать. Cu stomacul plin nu o să vă aduceți aminte niciodată. Cu stomacul plin nu gândește omul. Pentru că человек не думает, когда живет. Nu, când aude ceva sune de pe aici. Când vrea să слышит какие-то звуки. Atunci începe să gândească aici. Только тогда он начинает думать, начинает слышать. Ce înseamnă să te confrunți cu imposibil? Ce означає противостоять невозможному? De multe ori am putea spune, păi, circumstanțele. Очень часто мы можем сказать, ну, обстоятельства. Condițiile actuale. Условия сегодняшние. Nu, imposibilul nu sunt circumstanțele din exteriorul nostru. Невозможное – это не внешние обстоятельства. Imposibilul este în persoana ta. Невозможное самому тебе, твоей личности. Тут требуешь, что ты конфликтируешь. Ты должен противостоять самому себе. Чернай гео лицо на прошлом колесе. Вы знаете, самое трудное вещь. Чернай гео лицо. Какая? Терпение. Что еще чернай гео лицо? Санчи. Слей дечизия антинансус по плечам там. Да, принимать решение в самом себе, что ты пойдешь на эту службу. Сели, принимать решение за сумку и идти. После скольки импульсивы, ты грел, что дай карт, сказал, что вы не скажете. А вы, наверное, скажете, невозможно продавать книги, отдавать. Господи, мульт найдет сели, чизия. Но я хотел сказать, что намного сложнее принимать решение, брать сумку и идти. Știți, unde a fost cea mai mare bătălie în fiul Sipitor? Вы знаете, где произошла самая великая борьба в жизни этого молодого человека? Это не отрывить сабник, это ел есть любимого. Тогда он должен был понять, что виноват он сам. Ну, тата, ну, приятель, не отличие друзья, не обстоятельства. Ел есть любимого. Он виноват. А и чистые чамай малые бутылки. И вот здесь... Чем посильнее он есть ноль. И невозможно в нас самих. Мудрия. Гордость. Фрика. Страх. И проклятие греши. И личная ошибка. Отрывиться... Calce peste propria mândrie. Он должен был настигнуть. Он должен был победить страх. Зика мандрия e ca și cocoșul sau fazanul. Гордость это как петух или фазан. Și am văzut și pastor și corpofor. И я видел гордых и пасторов и кинганош. Știți că e o legiune grea care este numai cocoș și rugăciune. Это легион страшный, он выходит только пастор и молитва. Corporatorii mândri și pastorii mândri, gordii cinganoși, gordii pastori, sunt ca fazani. Anica fazan. Sunt frumoși, anica simt, dar sunt puștați rapid de vânător. Nu e cu un gând zastrie. Și la restaurant, meniul e scump. Meniul e fazan, meniul fazan, au ce nu-i dorit. Mândria merge înaintea peirii și trufia merge înaintea căderii. Gordă, sigur, Да, ну, надеюсь, Рома, я рассеш. Вот так идет перед смертью, да? Финал вас его конфронтать с титул реала Я хочу сейчас, чтобы вы задумались над истинным названием этого этой Титул не плачет, или так его вести титул? Мне не нравится вот это название, притча будет написано. Мне не будет интересно. Мне кажется, что он не хороший. Я вам помогу. У меня есть более. А еще не фиу не сидишь. Здесь у меня сын расточает. А лишь тату не сидишь. Здесь отец. Есть пильда тату не сидишь. Поэтому это притча расточает. Все, ну, кренецкий пильда астрахоскиса сверху наш только боят.
И вы не думаете, что эта притча была записана, чтобы мы узнавали Божий Отца. Эта притча была записана, чтобы мы узнали о Отца. Este expresiv cum acest tată își lasă fiul să plece. Как выразительно видимо в этой притче, как отец позволяет своему сыну уходить. Păi dacă astăzi unor ar fi venit la mine și ar fi spus tată. Dacă unor fiul fratelui lor ar da zi venit la el și a spus gata, da, mi-aș am plecat. Dai-mi să nu ceas, eu o căzut. I-aș chiar arăta care mea, asta sau asta? Ia-mi spăsiu, că pui, o dătul, o dătul. O rezolvăm rapid. Mă împâsă rezolvăm probleme. Spuneți-mi un cuvânt unde tatăl nostru i-a spus băiatului, nu pleca. Покажите мне хоть одно место в этой притче, где отец сказал своему сыну, не уходи. Но это же невозможно. Cum de nu încearcă să-l convingă? Как он не пытается его убить? Îi dă libertate maximum. Он дает ему полную свободу. И spune băiatului, dacă ai plecat, и он говорит, сынок, если ты ушел, dacă ai plecat cu un Audi Q7, если ты уехал на Q7, și te întorci cu o Lada așa, tremurând, и ты возвращаешься на Жигулях, Draga, eu te primesc. Я приму тебя. Eu так не posibil. Это невозможно. Știți ce mai este imposibil? Eu знаете, что еще невозможно? Spuneți-mi de unde l-a recunoscut pe băiat că se reîntoarce. Откуда отец узнал сына, что он возвращается? Pe ce bază? După miros? На каком основании? По запаху? Mirosul ăla de porci? Am avut zapas. După ce l-a recunoscut? Cap o mâzdala. După somnul sunet cu stolacul, da? După ce l-a recunoscut? Pe la jurul. Singurul lucru după care îl putea recunoaște, că l-a văzut din decapare. O răzut din răzdalicat. De la felul lui Deamnă. E din sine și o mâzdal cu el sine, să-l tăcă cu un șor. Îl așteaptă în fiecare zi pe băiat seminat. Bun, cazul din ajutatul lui Sfânt și bunăvință. Și puteți să citiți Biblia de la început până la sfârșit. Vă mulți să citați Biblia sau învăța la vacanța. Nicăieri în Biblie, nici de Biblie, Dumnezeu nu fuge. Nu o picare. Bog. Este singurul loc. Dacă e din strânile de tata, e de Bog, de atins, fuge după fiul lui. Deci nu ați trece să este un tată imposibil. Dacă nu e la zmoșul acest. Fiul se întoarce, se învățează și tata are de и отец бежит навстречу. Ну, era mai normal, mai logic, ca băiatul să fugă către tata? Не было бы нормально, если бы сын бежал к отцу. А была бы такая да. Спросите, мой рог, у мужчины что-то с вордясом. Скажите, пожалуйста, а кто начинает делать? Да, мои наинте с вордясом. Но прежде чем они начали разговор. Че пачет тата? Este învățișat. S-a ajunat în mai frumos. Dacă veți avea de tratat în biserică vreun caz, este un vreun bunic pe când au obraz în lăsat pe părta vă poate. Nu este cenzurat sau excludeți. Asta e cază de ce ani, nu mă putea fi și știți. Dar trebuie să iertați cumva. Și nu vreau dar vreau că multa prasit. Înainte să-ți ceară iertare. Prieși, ce mă pot să-ți prasit. Dați-i învățișat. Acum. Asta este trimiteți. Dacă fel așa. Băiatul că n-a spus nimic. Simt nicovalii de șemnet, n-a răspunut. Frate că ne-am așteptat. Dar nu știu, m-a ajutat, mă. Să-și ceară iertare și după aceea învățișat. Că vom va prasi pe cine, pe cum? Tată, e imposibil. Nu ne v-ați văzut nimic. Prima dată învățișează. Vom face ala abunal. Și după aceea iar. E poate că o pășiat. Tatăl din parabolă, atât de sprici, începe și el să vorbească. Până acelea de orică. Și atunci când vorbește de ordine, comenzi. E că da un gavarit con pricază. Și uitați-vă ce comenzi au fost. Sunt atât de cătii pricază. Haine frumoase, ca sigur, pantofi noi, noi iner pe dege, calțoni. De ce? Pa ce nu? De ce nu? Ca imposibil să devină posibil. Чтобы невозможно стало возможно. Să fie reabilitat. Чтобы он был реабилитирован. Слугиле din casă tot șoptea. Слуги все шептались. Вот ты știi unde a fost portofelul ăsta? Ты знаешь, я как книга ноша был? Вот ты știi ce a făcut? Ты знаешь, что он a făcut? Мать кинул, а спал тот бан. Ха, он потратился. N-am avut o carte. Он не продал ни одну книгу.
prezintă foarte prost cărțile. O întrestalea de cel mai sunt cap. Dar să nu s-a nimic. Nu e cura acesta, nimeni nu mai este. Este o momentă voi și nu. Uitați-vă la el ca și băiatul meu. Spetnicii. Să mă duc eu o ca mai o sână. Și vreau să aud muzică. Я хочу услышать музыку. Да, чтобы он меню. Я хочу увидеть меню. Да, меню софи. Но чтобы было меню. Я всегда. Я хочу праздника. Última идея. Последняя идея. Тут все семьи на кассе. Дома все чувствуют себя хорошо. Да, чили мои все супа. Но только тот, но только один или кто-то обижен. Спойте им, где есть супа. Почему? Де че есть супа? Почему тот, кто там находится обиден? Cel care răspund pentru că se compară, a înțeles esența predicii. Doctor Seminar. Adriatus Tosan, în ziua o bună smuță în nașa foarte seminarului. Mesajul central al acestei parabole este comparație. Matamoto centrale este predicii pe ta sramă. Știți unde a greșit băiatul rămas acasă? Vă știți unde a greșit sa sâmbă, care a stat sa domnă? S-a comparat cu cel. Om sramă, ziua. Tot se simt bine în casă, se simt puțin la domnul și odată înțeleagă cineva, unde-i tata? Unde-i tata? Da, e toată strașnică, abia ales. Pa chiar unde-i tata? Este lui, e ales. Vă spun unde-i tata. Este lui, e ales. A terminat tratamentul cu unul. On zaconcil istorii at Mărgușului, at Mărgușului. Și începe de la zero. Este un tatăl imposibil. Este un tatăl imposibil. Deci, pe mine, pe zonul tatăl. Laudați să fie Dumnezeu. Părinte bun din cer, îți suntem atât de recunoscători că te avem pe tine. Îți mulțumim că tu ești un tată imposibil care face multe minuni în viețile noastre. Și acolo unde nu avem soluții, tu intervii într-un mod miraculos și rezolvi problemele. Cunoști provocările, greutățile, nevoile fiecărui corporal de aici. Trebuie frumos să intervii în viața fiecăruia și să aduci soluții înțelepte, rezolvări la probleme, pentru mod înțelept. Ajută-i, Doamne, să decidă. Lângă tine, nu fac oarea ta. Ajută-i să te cheme atunci când se confruntă în viață cu situații imposibile. Părește-le credința, iar atunci când satana îi va ataca, îi care scriu, pe loc părinte, trebuie să fie ocrotitul lor. Și atunci când diavolul deșertește în urete că este imposibil să oferi o carte sau să vinde o carte, te rog prin Duhul Tău cel Sfânt să fie acolo și să le șoptești în urete. Alături de tine, totul este posibil. Elimină din viața noastră, din dicționarul nostru, termenul imposibil. Ajută-ne să te vedem pe tine, ca fiind un Dumnezeu atât de mare, atât de puternic, care nu are limită și nu are situații imposibile. Îți mulțumim, Doamne, că ne primești acasă. Îți mulțumim că ne îmbrățișezi, că alergi către noi. Îți mulțumim că este o mare bucurie când ne întoarcem la tine. Dacă este cineva aici care se roagă pentru fiul sau fiica de sititoare din familie, rog frumos să ascult rugăciunea ei, rugăciunea acestei persoane și ajută fiul sititor să se întoarcă acasă la tine. Îți mulțumim că ne-a spus rugăciunea pe Domnul Iisus. Amin. Am învățat o lecție foarte serioasă de aceea ce și eu și serios de rog. Deseori, noastre sunt concentrate pe cum să învățăm să vindem cărți, cum să facem, să avem social. Часто на наших встречах, на наших поверях мы обсуждаем, как продавать книги, как иметь успех в этом деле. И проводим по темам, вот так, как мы сам хотим, что мы хотим.
Но все-таки что есть самое важное, чему мы должны научиться? Как оставаться возле нашего Отца, рядом. Это самый большой секрет. Меня посещает такой вопрос, брат Яков, брат Ворон. Ну, ты знаешь, почему мы можем питаться на конгрессе для Корпортор Уанна Стрелина? Я не знаю, почему вы приглашаете других людей на ваши конгрессы. Чтобы переводить его. Я имею просьбу. Давайте все поднимемся. Кто такой? Все поднимемся на ноги. И сегодня мы будем работать и сделаем довольно дом понедельник, целый набор. И сделаем прогулки до забора и обратно. Вы просто можете так прийти, я уже мои силы. Андрей, почему твари внимательны? Что? На паре мачи, да? Почему на паре мачи? А ты аж и кесте, че? Знаешь, че надо, трябва да си проблемы.